videoclip. Până să facem un videoclip despre o fată care din bogată din săracă a devenit bogată. Revenim după. Ce urât e să fii sărac. Nu vreau. După 2 ani am ajuns mare și tot săracă sunt. După 50 de ani. În sfârșit am și o casă cum trebuie. Ce să mă îmbrac și casa. Frumos, aici e living-ul. Bucătăria. Avem și scoli. Aici este o cameră. Altă cameră. O baie. Aici este încă o bucătărie. Aici este parcarea. Aici un loc în care poți să spui tu. Aici încă o cameră și o baie. Frumos, frumos. După ce s-a băgat să doarmă. Trebuie să mă trezesc, să merg la școală. Ok, după ce s-a îmbrăcat. Gata, mai trebuie să merg găzdanul. Hai să mergem. Când a ajuns la școală. În sfârșit am făcut 5 drumuri pentru că trebuie să duc o fată acasă pentru că era pe singură. Bun. E bine că mai sunt copii. Bună ziua! Bună ziua! De ce nu respectați forma școlară? Ok, mă duc în vestiar să mi-o pun. Hai să merg înapoi în clasă. Așa e mai bine. Trecem în bancă. În sfârșit, doamna, cât de tai testele. Acum, în sfârșit am făcut și eu testul ăsta. Doamna, e gata testul? Te-l încoace să-l văd. E bine. Ai trecut. În sfârșit, e pauză, pot să mănânc. Să scot banii din buzunar. Ok. Bună ziua. Bună ziua. Doresc un meniu pizza. Îmi poftiți. Gata, ajungem, mulțumesc. E ora. E ora de muzică. Ajuns.
făcut foarte bine. Mulțumesc. Ce n-a făcut asta? Ce ai zis? Nimic. Gata, pot să plec. La banii. În sfârșit, mai drag să-mi iau o bluză de desubt. Hai să mergem la bal. În sfârșit am ajuns. Acum am, cum să zice, fotbal. Hai să merg la ora de fotbal. Asta este ultima. În sfârșit, acum merg acasă să mă îmbrac. Când am ajuns acasă, în sfârșit am ajuns acasă. Acum trebuie să mă duc să mă spăl. Dau drumul la apă. Așa. Acesta a fost clipul. Pa!